Eu sunt Simplu și am revenit cu al doilea video în care vă arăt cum să înregistrați cu Easy Screen Recorder. Bun, downloadăm de aici. Pam. Ce naiba? Chiar l-am pus. Hai, mai trebuie să așteptăm plus. Acesta așa arată download-ul. Da. Astea sunt niște aberații. Și asta la fel. Douăzeci de secunde. Nu mai durează mult. Acum sper că merge. Da, vedeți? SRS Top X. Da, save. Eu dau cancel că l-am. Pam, intrăm în el. Așa. Ok. Next, next. Next, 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 next. Și pe am dat install, se instalează. Păi când intrăm în el va apărea fereastra așa. Dă-l încoa. Nu o să vă apară așa, o să vă apară altfel. Aici vă apare o fereastră, dați pe full screen. Păi dați aici, ștergeți acolo că scrie undeva capture. Ștergeți aia, nu puneți nimic al lor, îi dați ok, o să vă apară pe aici o fereastră. Păi după ce ați terminat de înregistrat, vă apărea videoul aici. Și ca să ajungeți în folderul cu videouri, trebuie să dați la file și la browse. Vedeți, toate videourile se bagă aici. Așa. Ca să înregistrezi apeși câtul alt R, ca să pui pauză câtul alt P și ca să oprești câtul alt S și asta a fost tot. Eu am